ACS Volei Municipal Zalău s-a întors cu un singur punct de la Baia Mare și a ratat șansa de a reduce la mai puțin de 3 puncte diferența dintre ea și lidera campionatului, echipa SCMU Craiova. Vicecampionii de la ACS Volei Municipal Zalău s-au pierdut cu firea la Baia Mare. Sâmbătă după amiază, elevii lui Stoian Stoiev și Bogdan Nicolae au întâlnit în deplasare, în cadrul etapei a 19-a a ediției de campionat 2015-2016, echipa clubului sportiv Știința Explorări Baia Mare. Chiar dacă au condus cu 1-0 și 2-1, jucătorii echipei sălăjene s-au întors acasă învinși cu scorul de 3-2. Adrian Feher și compania au început bine partida de la Baia Mare. După un prim set dominat de o manieră categorică și câștigat cu 25-17, zălăoanii s-au înmuiat în parțialul al doilea și au cedat actul cu 25-16. La scorul de 1-1 pe seturi, Leonardo Dal Bosco și coechipierii săi au strâns rândurile și au trecut din nou la cârma jocului. La primul time-out tehnic al setului 3, ACS Volei Municipal Zalău avea avantaj de 2 puncte, iar la cel de-al doilea timp tehnic de odihnă, avantajul era de 3 lungimi. Până la finalul parțialului, diferența a crescut la 5 puncte și ACS Volei Municipal Zalău a trecut din nou în avantaj, scor 2-1, după 25-20, la finalul setului cu numărul 3. Sălăjenii au început bine și actul cu numărul 4. La primul time-out, vicecampionii erau în avantaj de 2 lungimi, dar nu au reușit să mențină ritmul și gazdele au reușit egalarea la borna punctului cu numărul 13, după care au preluat conducerea și s-au menținut în avantaj până la finalul setului câștigat de maramureșeni cu 25-22. Impulsionați de publicul spectator, băimărenii au fost mult mai concentrați la joc în decisiv și au obținut victoria după ce s-au impus în tie-break cu 15-12. În urma celor două seturi câștigate, ACS Volei Municipal Zalău a obținut un punct în clasamentul diviziei a 1 la volei masculin și a ratat ocazia de a se apropia la un singur punct de lidera campionatului, echipa SCMU Craiova, grupare care s-a impus greu pe teren propriu, scor 3-2, în fața prahovenilor de la LMV, tricolorul Ploiești.